Ce mă? Babule la trân, acasă, babule chiar da, la 2 Ia spune capra. De pățăr capul în 4, cu la căprat, capul la capră. Cum bă, mai zi o dată, că nu te auzi. Spune-și pe cap. Hai să mor tu dacă nu-i spune. Căpat, ar capul în 4, mă căprat piza la cap. Acoi. Acoi. Ia zi, ești șmecher. Da, tu. Cât ești șmecher? Cel mai șmecher. Cel mai șmecher. Ia zi o pe aia cu soba, aia șmechera ta. Cu pama în gură, cu dă cu capul în sobă și cu picioarele pe plită, n-ai? Și ai alaltă cu chiar dacă te superi. Băiatul, chiar dacă te superi, să știi că n-ai niciun caracter. Bă, uite-te aici. Acoi. Și cui te adresezi? Lui cui? Lui Babo Natale. Cui? Babo Natale. Și? Slabă, Cristi Ionus. Da, aia cu capra, aia cu palo. A. Ia mai zi o dată. Pune-și pe cap. Cine? Căprat capul în 4, cum a căprat capul la capră.